Bună ziua frumoși mei, bine ne revedem, dragii mei. Astăzi vom face etalarea pentru planul material, indiferent ce înseamnă plan material, nu neapărat bani, pot fi, nu știu, mutări, cumpărări de case, vânzări, tot ce putem să vedem, ce ne atrage atenția, bineînțeles. Și la sfârșit vom vorbi așa câteva cuvinte despre sănătate, da? Nu vom intra foarte mult în detaliu, nu vreau să fac etalări lungi, la RAC mi-a ieșit foarte lungă etalarea, dar au fost foarte multe de spus. Hai să vedem ce se arată pentru voi, pentru luna, jumătatea lui mai, jumătatea lui iunie, aș spune, da? Pentru toți cei care aveți soare, luna ascendent sau Venus în Leu. Înainte să trecem la treabă, vreau să fac un anunț. Am accesat subtitrările pe acest canal, indiferent în ce țară vă aflați, acolo se activează limba respectivă, da? Sunt foarte multe limbi pe care le-am activat, așadar dacă aveți prieteni vorbitori de limbi diferite, puteți să, nu știu, să distribuiți un video ca să ajungă la alte persoane care nu vorbesc limba română, da? Sper ca această traducere să fie una decentă, habar n-am cât sunt de decente, dar eu sper să fie. Așa, nu mai am altceva de spus, hai să trecem la treabă, să vedem care e treaba pe planul material pentru leii mei frumoși. Începem. Marele preot, interesant. 4 de spade, 6 de bâte. Și pe tine te văd pe poziție de lider, dar ești foarte consumat. Poate unii dintre voi ați intrat la un job acum nu de foarte mult timp. Vorbim despre o instituție, pentru unii dintre voi ar putea să fie o instituție de stat, aici cu marele preot, sau dacă nu este vorba de ce nu aveți o poziție de ghid pentru unii dintre voi. Poate fi orice fel de instituție, începând cu, nu știu, marele preot ca fiind lider, da? Ar putea să ne vorbească, lider spiritual în principiu, parte de vindecare, tot ce are de văzut cu vindecarea, că este psihologică, că este trupească, mă refer la medici, infirmieri și așa mai departe. Poate fi coaching, cum am spus, da? Pentru unele persoane care au studiat acest tip de vindecare prin spiritualitate, poate fi, putem să vorbim și despre preoți, da? Eu dau exemple, că nu cred că stau preoții să se uite la tarot. Da, hai să ne mai destindem. Și la Raci am glumit că, na, trebuie să ne mai destindem un pic, dragii mei. Acum, ideea care este? Te văd într-o poziție într-o instituție, dacă nu ești tu șeful, propriul tău șef, vorbim despre o instituție care te consumă cumva, te consumă din punct de vedere psihic, pentru că spadele înseamnă psihicul nostru, da? Dar în același timp ești și foarte mândru de această poziție pe care o ai în această firmă, din câte se poate observa. Pași de bâte, 10 de spade, cavaler de monede, ok. Acum, e ca și cum unii dintre voi probabil că ați lăsat un job și ați plecat la alt job. Nu s-a întâmplat de mult. Poate în urmă cu 6 luni ar putea să fie, pentru unii dintre voi 4 luni. Ideea care este? Că aici ai intrat direct pe o poziție care se aștepta de la tine să faci față, da? Și pare că mai ai de învățat. Aici pare că încă te simți mic, te simți nesemnificativ, ești mândru de poziția pe care o ai, dar din punct de vedere palpabil, tu te simți mic. Pas cu pas, ți se spune, nu grăbi nimic, dacă tu trebuie să fii un soi de lider aici, pentru că ne poate arăta această combinație, ne poate arăta că asta este ceea ce te consumă. Ți s-au dat poate foarte multe responsabilități
și tu te simți mult prea mic pentru a putea face față acelor cerințe, da? Dar mie îmi vine să spun că ești pe drumul cel bun. Cavalerul de monede ne spune atâta timp cât vei persevera și vei continua drumul, încet, încet vei ajunge să faci față cu brio, da? Acelor cerințe. Pași de cupe, nebunul, și rege de monede. La capătul cărților avem regina de monede. Acum știm cu toții că leii, dragii mei, prin simpla autoritate pe care o au, fiind guvernați de soare, sunt lideri din naștere, înnăscuți. Care-i treaba aici cu faptul, cu micimea asta, pentru că te văd mic încă? Este un soi de nesiguranță în propriile tale forțe. Da, și leul are căderi de... Bineînțeles, ca orice persoană umană, și leul are căderi de... unde se stinge, da? Un pic energia lui. Acum, ce se întâmplă este că, indiferent că te simți mic, tu faci față cu brio acestor cerințe, așa cum am spus, și cum vei persevera și vei persevera și vei lupta, pentru că ești un mare luptător, vei ajunge să fii mândru de tine într-o zi. Poate nu ești mândru de tine în momentul ăsta, poate nu ești acel lider care s-a cerut să fii, dar nu are nicio importanță. Tu mergi mai departe. Tu fă în continuare ceea ce faci, că faci bine. E ca și cum mai bine mai încet, dar sigur, decât repede să te arunci așa ca nebunul și să vrei să ajungi sus cu viteză. E mai bine încet și sigur, da? Ca o persoană foarte realistă, ca o persoană care nu scapă niciun detaliu al acestui drum. Pentru unii dintre voi, faptul că sunteți atât de consumați și responsabilitățile sunt atât de mari, e posibil să aveți impulsul să ziceți: îmi bag picioarele, eu plec de aici, că eu nu pot cu asta. Ce ni se spune este: nu vă lăsați duși în eroare. Da, hai să zicem așa, nu te lăsa dus în eroare de partea asta ta vulnerabilă, da? Lasă vulnerabilitatea, că tu ești altceva. Dă-ți voie să, nu știu, să plângi dacă vrei, de ce nu? Pentru că pajul ăsta este foarte sensibil, da? Dă-ți voie să plângi din cauza, nu știu, faptului că nu faci față cerințelor de la job. Nu e nicio problemă. Plângi, dar nu lua nicio decizie imprudentă, pentru că nebunul poate fi foarte imprudent, da? Și ne produce un haos în viața noastră, pentru că aici avem un rege de monede. Ultima carte este regele de monede, care ne spune: tu poți. Tu poți. Doar continuă să faci ceea ce faci. Nu pot să zic altceva. Așa că nu vă asumați niciun risc, dragii mei. Chiar dacă sunteți la pământ, chiar dacă ziceți: îmi bag picioarele, renunț, nu renunțați. Ok? Cam asta ne spun aceste cărți. Acum fiecare, bineînțeles, are liberul arbitru. Nu ne băgăm în viața nimănui. Doar spunem ce vedem. Ok, din punct de vedere al sănătății, faptul că probabil ești foarte consumat, poate ce se întâmplă la job, probabil că te pune la pământ într-un fel sau altul aici. Putem să vorbim de oboseală cronică și ar trebui să-ți iei o pauză cumva, să te recuperezi. Aici ai nevoie de ceva nou, pentru că nebunul s-a așezat sub această combinație. În momentul în care suntem la pământ și simțim că nu mai am forță să mă dau jos din pat sau nu mai am forță să mă bucur de viață în timpul meu liber, nebunul zice: caută-ți un hobby, caută-ți un, nu știu, weekendurile, dacă nu le lucrezi, fă ceva care să te scoată din această stare, fă ceva care să îți facă plăcere, dă-ți un capriciu, ieși în natură, de ce nu, da? Ceva care să te distragă, pentru că unii dintre voi, cum sunteți consumați din punct de vedere psihic aici,
psihicul nostru de foarte multe ori ne face să vedem lucruri tragice, care poate nu sunt chiar așa de tragice. Avem o conotație de risc, după cum am zis, când vorbeam despre bani sau despre job. E vorba de a te distrage, a-i distrage atenția minții tale căutându-ți ceva care să-ți facă plăcere. Ca să nu te afecteze mai mult pe partea psihică, da? Despre asta vorbim. Dacă nu aveți un job, mă întorc un pic la joburi, dragii mei, da? La bani. Dacă nu aveți un job, aici ne arată finalul unei perioade complicate din punct de vedere financiar pentru unii dintre voi. Nu știu, ți-a tăiat pensia, ai pierdut jobul, ai pierdut o sumă de bani, că poate fi și asta, da? 10 de spade, nu știu, pentru că ai riscat. Poate s-au întâmplat aici niște riscuri în cazul în care au existat pierderi de bani. Ideea este că aici vedem că începe să se rezolve problema financiară, indiferent care a fost. Că au tăiat pensiile în această perioadă, mai-iunie, probabil că instituția va anunța că poate nu o să vă dea toți banii sau nu o să vă dea, nu știu, 10%, o să vă dea 5% sau 2% și timp de, nu știu, 10 luni, de exemplu, dă câte 2% în plus la pensie, ca să înțelegeți ce vreau să zic, da? Deci aici vedem că se va rezolva această, într-un fel sau altul, problemă financiară. Alții dintre voi începeți un nou job după o perioadă în care ați avut probleme, n-ați avut un job. Vedem aici că vin mesaje de la anumite instituții. Poate fi că ați pus CV-uri prin nenumărate locuri și cel puțin 2 mesaje veți primi de la 2 instituții. Unii dintre voi veți începe un nou job, da? Cam asta e ceea ce vedem pe aici, pe la voi. Nu mai am altceva, dragii mei, vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!